Bine, la așa. Ce-a țipat? Ia. Bă! Bă, mamă. Racheta! Rachetii, bă! M-am aruncat în laser! Mai pe seară, pe la 10. Că... Dar ce trebuie să aștept să se încarce? Mamă, ce superian! Ce bine joacă copilul la 6 ani! Ești prost? Deci, pentru asta chiar trebuie să dați like. Da. Mă! Mă! Ah, Niu! am câștigat! Nu, gata, mă, că a jucat bine. Bate palma. V-am găsit la un nou vlog. Astăzi o să ne jucăm cu David. un copil mic care are 6 ani și nu știu cum l-am cunoscut pe stradă și face ce fac eu, adică să joacă Stumble Guys, Roblox, Celebrate, nu știu cum. Care e culoarea ta preferată? Albaștru. A mea e roșu. Se potrivește. Albastru cu roșu. Deci da, și facem party și o să jucăm amândoi, să vedem dacă jucăm amândoi bine. Vrei să jucăm, să dau pumpanci pe tine chiar dacă n-ai emoji-uri? Ok. Stai să-ți dau invite. Păi așa făceam și o coadă. Și dau eu play și jucăm. Nu o să apară și de la el, că el nu filmează acum, că era bine dacă apărea și de el, dar o să vedeți la mine cum jucăm. Știi să duci? Bine că știi. Știi și scheme. Câteva scheme știu. Să nu încerci scheme, doar să mă omori să încerci să sar pe capul meu. Vezi că știe copilul la 6 ani. Stai să dau un picior. Picioare machină. Bă, mori. Ce bine joacă la 6 ani, bă. Bă, am lag. Băi! Deci dacă mor din... Am dat... Ce era să... Eu o să mă uit și în ecranul lui ca să văd ce face. Păi dacă aduce, ne aveți nu acum? Bă, nu! Poți să taci că facem un vlog. Mamă, ce bine joacă. Vezi că joci bine la 6 ani. Dar știu și scheme. Bun, mă! O să-ți dau ție runda. What the fuck? Ce se enervează. Eu am avut lag 400, dar nu știu cum n-am murit. Am avut lucky, adică noroc. O să jucăm vreo 10 runde. Nu mai te enerva că până nu dai o palmă în telefon când dau eu. La fel dau și eu. Așa dau. Și îl spargem pe rând. Eu dacă îl sparg, Nu mai primesc. eu dacă încerc să-l sparg, nu merge. Trebuie să ai husă de la Mobile Fox? Ai husă de la Mobile Fox? Nu, că nu mai pun. Na. Nu trebuie neapărat iPhone. Așa. Să vezi ce punch îți dau. Ce super punch îți dau. Mă. Dar tu te ferești repede. Așa. Deci chiar joacă foarte bine. La așa. Ce-a țipat? Deci e 1-1. Nu facem cu scor, dar jucăm și noi. Vreo 10-20 de runde. Mai bine 20. Bine. Bă, Așa. dar înainte ce bine Dă-i play. Bă, dar înainte ce bine jucam. Bă, primăvara asta, primăvara trecută, atunci jucam eu bine rău, bă. Și atunci, eu, vara aia la întâmplă. Nu, primăvara asta care a fost. În vara... Știi ce bine jucam? Dă-i, aveam și pumn, Bă, aveam și minge. am lag. Gata, mi s-a dus bine, am crezut că... Ia.
Joc bine? Am și eu Ai ce. și chicken, banana. Ai și ratele! Ce? Ai și ratele. Am crezut că Ai Tu și vei- mac-mac. a intrat. Da. Deci asta e a treia rundă, o să facem vreo... Deci da, asta cred că dacă mai dau 2-3 super panciuri, cred că își sparge telefonul. Chiar îți dau. Sper să fac multe like-uri Au. la video ăsta. Deci nu uitați să dați like și subscribe. Ia! Nu mai dai tu nici acum. Deci că Nici ești... un pumn. Ia! Am zis că nu mai dai nici un pumn. Bine, Tranquil. n-aveam panci încărcat, că îți dădeam. Ia! Nu! Vezi că chiar joci bine. Bu, mamă. Racheta! Rachetii, bă! Da! M-am aruncat în laser! De ce te-ai aruncat la fel? Am vrut să-ți dau panci. Și ai fugit. GG. Așa se zice când câștigi. Sau când câștigă cineva. Tu mai ai numai pe mine la prietenii. Eu am o grămadă, am vreo 300. Am și abonați, că am abonați. Care mă joc cu ei. Da, ce bine dacă pica ăla cu vreun. Nu, că am pus eu să pice numai bloc deși. Că cum ar fi asta e hartă de să te joci cu prietenii, să te bați cu ei. Op, op, da. Am vrut să trec prin perete. Ce? Bă! Ut. Am avut lag, băga! Era să înjur pe vlog. Am gândit de 2 ori. Tu nu știu de câte ori. Doar de 2 ori. Mai este un când David. Dar de ce ai lac? Că nu prea am data mobilă bine, dar tot ți-am dat niște panceri. Așa. Vezi să păstrezi skin-ul ăsta, că ți se potrivește. Bine. Dar nu cât tine vorbea. Așa. Deci scuzați că dacă se aude ceva altceva pe cameră, că sunt la poartă. Așa. Hop, hop, hop. Hai. Wop! Uite-l. Ce țipă. Hop, hop. Super. Oh! Mamă, ce era să mă duc. Dar nu mai țipă așa de tare, că nu mă aud deloc. Te auzi numai tu. Hop, hop, hop. Nu, de ce țipi? Că nu e în viața reală. Hop. Iau! Iau! Bă! Te-am ajutat. Acum trec prin perete. Hai că am trecut. Hop. Wop! Opa și cap. Hopa și Hopa și Hopa și stai! Uite. Am Hop. Uai! Am crezut că-ți prind ăla. Oh, lag. Hai că... Miau! Miau! Bun play! Bun play. Păi da, așa zic eu lui Nicol bun play. Cred că tu ești bun play. Da. Bă, să zici că... Hop, bun. Așa, ai murit? Nu. N-ai murit? Nu. E bine, joci. Vezi că muri. Miau! Eu dau espro, adică stau la Miau! Asta Ia. vrea. Hop, Opi! vezi că muri. În 3, 2, 1, ai murit. Bă, ce bine joacă copilul la 6 ani! Ești prost? Deci, pentru asta chiar trebuie să dați like. Da. Mă! Mă! Na, Niu! Niu! am câștigat! Nu, gata, mă, că a jucat bine. Bate palma. Deci pentru asta chiar vreau să dați un respect în comentarii pentru el. Și un like. Mai bine 100 like-uri.
Nu facem noi 100, dar facem câteva. Deci să stăm un videoclip. Facem și noi 20 de minute măcar. Sper. Stai că mă sună un prieten. Aoleu, dacă mă apuc acum, Lasă-l. Dacă e să vină. Hai să... nu știu câta runda e, dar hai. Hai să vedem. Op! Am plecat ca racheta. Să te uiți pe canalul meu, că o să-l postez. Mai pe seară, pe la 10. Că... Dar ce trebuie să aștept să se încarce? Mamă, ce super i-am dat! Gata, bă! Dă mie, nu la telefon. Eu mă mir că n-a pățit nimic telefonul. Cu telefonul, dar gata. Dar nu-i vina ta, e vina mea că ți-am dat super panciu, dar a fost bun rău. Bă, gata. Îți dau un picior în cap. M-am băgat în laser. Doamne! Am vrut să sparg un blog. Dacă nu era școală, nici nu mai trebuie să mai vezi. Eu mi-am făcut Emily. Ha? Mi-am făcut Emily. Când ai. Nu mai am baterie. Eu mai am 42, tu mai ai 20. Suntem chit și borit. Și bombip. Taci, Una. în gură. Un pumn în gură. Hai să... Sau un copac. Eu zic, hai că începe runda. O să am o grămadă să pun și pe short, că o să fac și video de la scurt, cu feze, cu de-alea amuzante din vlog și a fost o grămadă amuzante. Mai ales când ai țipat. Vezi că dacă ți-l prindeam pe ăsta era bun. Rău. Ce faci, mă? Treci prin pereți? Bă, dar cine mă sună? Mă sună prietenul. Dă-l. Am avut la acum el când pierde dă cu palmele în telefon, când câștigă Dansez. dansează. Ha! Bag-o pe a doua, bag-o pe a treia, bag-o pe a zecea și mai bag-o și una. Și ai băut 11 beri. Mă, dar vreau să stau și eu pe scaun. Thank you very much. Nu! Oh shit, pleacă la ca... Mai dă... Dacă vrei îmi dai numărul care din mașină. Ce fac eu cu numărul tău, că ai 6 ani? Când ai timp să jucăm, nu jucăm. Băi! Ăștia să ceartă. Lasă-mă că din ăsta muream și n-am murit. Că ai murit tu! Nu, am pierdut. Ia partea oră că mi-am câștigat. Sau a cincea. Câte runde mai dăm? Eu gata. Gata? Eu vreau să-l mănânc. Nu, taci. Deci, sper că v-a plăcut vlogul, a fost foarte amuzant. Și hai să zicem în același timp, ăsta a fost vlogul, sper că v-a plăcut. Pașpa. Pașpa. Bă, zi după mine. Ăsta a fost vlogul. Ăsta a fost vlogul. Sper că v-a plăcut. Pașpa. Pașpa. Deci, ne vedem în următorul clip. Pa! Pașpa.